Bună, dragilor, și bine ați revenit la o nouă ediție Happy Cafe. Îi zicem în cor. Hai, Vlad, ce surpriză ne-ai pregătit astăzi. Așteptam această replică, o replică, evident, care m-a consacrat. Da, un material surpriză. Cum de-ați ghicit? De Halloween? Nu. Deși... Adevărul e că suntem îmbrăcate în negru. Noi ne-am pregătit pentru ce era mai rău. Ce era mai rău, da. Da, apropo de rău. Așa. Aoleu. Apropo de surpriză. Dacă ce noi material pentru astăzi este? Nu. Tocmai. De data asta chiar este un material surpriză. Și haideți să vă spun de ce. Pentru că de multe ori se întâmplă pe platoul de filmare să ai parte de anumite accidente. Da? Colegul nostru din serialul Lia, soția soțului meu, Ștefan Floraica. Ce-a pățit? Nu, e în regulă, așa. A avut parte de un mic accident. A ieșit relativ șifonat din această experiență. Dar să-l vezi pe celălalt cum arăta. Da, mai ales că era cât un dulap celălalt. O să vedeți de ce nu. Nu pot să dau prea mult din casă pentru pui că oricum... de cascador, Ștefan al nostru. Vreau să spun că Ștefan este un actor. Trăirist. Da, trăirist. Practic a avut o secvență în care, mă rog, era, avea cum o încărcătură. Cum să spui fără să spui, cu da, Alpi, exact. Nu? Da. Nici nu vreau să dau foarte din casă. Cert este că s-a lăsat cu obiecte sparte. Și atât vă spun, a fost un accident pe care regizorul a vrut să-l integreze ulterior în serial. Haideți să urmărim împreună următorul material, care este chiar o surpriză. A fost o surpriză și pentru noi. Și acțiune! Da, m-am întors pe set aici la serialul Lia, unde și eu joc, îl joc pe Andy, dar asta este irelevant aici. Ce este interesant, apropo de dubla a treia, este că tot de trei ori a spart Ștefan astăzi o ușă. Și stați puțin, n-a spart doar o ușă, a spart două, pentru că oamenii de la props au scos ușa, prima pe care a spart-o, a pus alta și a spart-o și pe aia. Chestiile astea de obicei se întâmplă, ca la filmare să spargi un pahar, o farfurie, să-ți cadă mâncarea pe jos. Sunt niște accidente care se pot întâmpla. Dar să spargi o ușă, de fapt, nu una, ci două, da, asta se întâmplă destul de rar, spre deloc. Ștefan a trăit secvența asta, a fost o secvență foarte grea, dintr-un episod pe care o să-l vedeți și, credeți-mă, o să vă placă. A fost o secvență complicată, pe țipat, au venit oameni să-l ia poliția, să-l ia pe sus. Se întâmplă tot felul de lucruri, o să aflați de ce, dar în această secvență Ștefan, urlând și fiind super nervos, a dat cu pumnul, a nimerit ușa din greșeală și a și spart-o. Trebuie să vedeți și voi, adică trebuie să vedeți acest material, pentru că este ceva ce probabil nu știați aici, de pe platourile de filmare ale serialului Lia. Uitați-vă! Și acțiune! Vezi, mă iubește! Bă, tăi, nu mai manipula, te rog eu frumos! Nu-l mai folosi! Dacă acum îl înveți la violență când o să fie mare, ce o să facă? Vorbești din proprie experiență? Întorci! Ce-am zis să întorci? Te rog! Doamne, nu mai pot! Nu mai pot, iartă-mă, Robi, iartă-mă, m-am supărat foarte rău pe voi și pe ce tine și pe mare. Andrei, vreau să fii sincer cu mine, să-mi spui dacă te-ai speriat vreo secundă de Ștefan la secvența pe care tocmai ați filmat-o. Nu, chiar mi-a plăcut. A spart două uși la rând. A spart două uși, dar ai văzut cum a țipat la tine? Am văzut că la un dat ai avut o reacție, eu chiar am crezut că te-a speriat pe bune. Zii sincer, te-a speriat vreun pic? Nu. Nu? Adică ești un actor atât de bun și chiar ai jucat speriatura? Știam deja. Și... aha, bine, dar nici prima dublă nu te-a surprins? Ba da. Acolo da, nu? Da. Mi s-a părut că ai avut o reacție foarte bună, să știi. Foarte. Cum ți se pare așa când ai secvențe de genul ăsta cu tatăl tău din serial? Hm? Grele, dar ai nevoie de ele într-un film ca asta. Așa? Ce frumos ai zis! Zi-mi ce-ți place cel mai mult la Ștefan. Hai că acum bârfim, suntem noi doi, nu ne aude nimeni. Ce-ți place? Că Ștefan, dacă ar fi de partea mea, ar putea să spargă un geam, la cât de puternic e. Doar un geam? Păi acum a făcut ușa, eu zic că poate să spargă toată casa asta. Atunci asta facem. Deși, uite, pare un bărbat foarte dur. Noi știm că Ștefan este un om extraordinar și are un suflet foarte bun. Cum ți se pare el așa în pauză, când mai stați voi la povești și vă jucați și râdeți? Ca un copil. Ca un copil.
Ăsta cred că e cel mai frumos interviu pe care l-am dat vreodată, că am primit niște răspunsuri foarte frumoase de la Andrei. Îți mulțumesc mult de tot și abia aștept să vedem cum evoluează și personajul tău. Îți place ce ai de făcut aici în serial? Da. Vrei să le spui ceva telespectatorilor, dar nu foarte mult, că n-avem voie să dăm mult din casă. Mâine să vă uitați de la Antena 1 și pe Antena Play, joi de la 8:30, numai pe Antena 1 și pe Antena Play. Pa! Ce mai vrei? Ce mai vrei? Stefan! Enbord! Băi, mai... Liniște, vă rog! Mai păstrați puțin din ușă! Găuri peste găuri. Mamă, a găurit toată ușa, a găurit-o. Mai dăm o dată și dăm în altă parte. Păi da, mai bine să dea. Zici că sunt și regizor, da, să dea în altă parte. I-a dat. Ia să vedem. Dubla 3. Hai, ultima. Mamă. Liniște. Hai să ștergem ușa asta, ca de niște urme, vă rog, ca să... Suspans, ușa ștearsă. Ia filmează pe Ștefan. Hai, Ștefane! Hai, Ștefane, spate și pe față. Noi te susținem. Da. Mamă, ți s-a umflat mâna? Îi place să se dedice. Ați văzut și la mine videoclip, la fel. Stop, da? Hai. E bine. Arată, nu se vede. Arată, nu se vede. Da. Dar se vede deja cam... Doru. Nu se vede. Ia uite. Ia avansă. Hai, motor. Merge. Liniște. Acțiune. Fără stop, da. Hai, cu data. Hai să mai încercăm, mai știu ce om pe costă. Ioana, vreau să-mi spui sincer, cum te simți când joci astfel de secvență cu Ștefan? Care sparge ușile? Tocmai am zis scenariștilor să nu cumva să facă secvențe cu cuțite. Tu îți dai seama cum am simțit eu când am avut secvențe de bătaie cu el, deci de fiecare dată mi-era frică și Ștefan spunea, stai liniștit, bro, o să iasă bine, totul bine. Și mai dădea așa, aproape de față, zic, Doamne, te rog, ajută-mă să nu pățesc ceva. Da, adevărul că a fost o secvență palpitantă, două uși sparte, una lovită de trei ori. În momentul în care a țipat atunci, a fost vreo secundă în care te-ai speriat pe bună, adică ai crezut că are ceva cu tine? Măi, nu. Adică nu m-am speriat, nu mi-a fost teamă de el, m-am bucurat că a ieșit secvența atât de mișto și de real și până la urmă asta e frumusețea jobului nostru, știi? Mi se pare extraordinar. La secvențe de genul ăsta aș sta și aș lucra non-stop. Ia uzi, zi-mi cum ți se pare, na, noi totuși facem meseria asta de câțiva ani și întotdeauna avem plăcerea de a juca cu foarte mulți actori debutanți. Uite, vreau să-mi spui ceva de parcursul lui Ștefan. Cum ți se pare că a evoluat el de la început până acum? Mi se pare că aștepți o informație de cancan. Oh, da, îți dai seama asta. Nu, pe bune. Adică, cum vezi tu evoluția așa? Ștefan a evoluat extraordinar de mult și mi se pare foarte tare ca... un om care nu este actor să ajungă să joace atât de bine și atât de real și... dar cine e aici? Doamne, am auzit așa ceva de la Ioana. Acum, serios, chiar mi se pare că fiecare zi e un plus pentru el și e foarte atent și foarte ascultător și foarte deschis să învețe, să învețe. Gata, nu-ți mai pun întrebări, că mai aveam vreo 3, dar e Ștefan de față. Nu, glumesc, nu mai aveam. Îți mulțumesc mult de tot. Ia să vedem ce spune și Ștefan despre această secvență. Hai, eu vă pup. Ia, ține mâna unde lovești, Ștefan. Nu, de motor. La motor, viitor, și acțiune. Și dai clacheta. Handball, slate, 79, 79. A dat cu alunge. Da. Hai, auzi. Hai la el. Mâinile tale sunt grele.
Auzi, n-ară și nouă mâinile, Ștefan, ca să înțeleagă lumea ce s-a întâmplat. Ce, o, s-a umflat aici un pic. Ma. Dar s-a umflat de la prima. Doamne.